fost vina lui Ludovic Orban, vina lui Câțu, mai mult sau mai puțin, acum este vina, dintr-o dată s-a rezolvat. Ceea ce m-a surprins pe mine este că astăzi, la știrea spune așa, la o sesiune plenară a Forumului Economic Internațional de la Sankt Petersburg, Vladimir Putin a zis, de parcă l-ar fi ascultat pe domnul Klaus Iohannis și poate l-a ascultat, că atunci când occidentalii dau vina pe el este pentru a-și ascunde propriile decizii greșite din punct de vedere economic și politic, nu știu. Vă invit să pornim și de aici, dacă vreți, comentariul despre ce s-a mai întâmplat și ce se mai întâmplă în Ucraina. Să facem o mică retrospectivă de la ultima emisiune până în prezent. Luptele s-au desfășurat cu preponderență în regiunea de est și de sud-est a Ucrainei, deci cele două regiuni disputate, Lugansk și Donetsk, unde înregistrăm un război de uzură, un război în care ambele părți încearcă să stabilizeze linia frontului cu forțele proprii, astfel încât la eventuale negocieri de pace să fie situate mai bine sau mai puțin bine față de adversar. Vă spuneam în emisiunea precedentă că acest tip de război nu o să convină Ucrainei, pentru că Ucraina nu are nici rezervele umane și nici rezervele militare pe care le are Federația Rusă. Federația Rusă poate să piardă mulți oameni, poate să piardă mult material militar, dar la sfârșit o să vedeți când se trage linia, o să aibă o poziție favorabilă în negocierile de pace spre deosebire de Ucraina. Și lucrurile încep să se, să ne dea dreptate, pentru că Luganskul este aproape cucerit, Severodonetsk, orașul care mai rămăsese, este în mâinile armatei ruse. Mâna de militari ucrainieni care se mai luptă într-un combinat chimic de acolo va fi eliminată probabil în maxim o săptămână. Alte întăriri nu mai au cum să ajungă, pentru că toate cele trei poduri care făceau legătura între teritoriul ucrainian și orașul Severodonetsk au fost distruse. Practic, armata ucrainiană nu are nici posibilitatea să vină în ajutorul celor care mai luptă în Severodonetsk și nici să încerce o contraofensivă, pentru că ar trebui să forțeze cursurile de apă, lucru pe care nu îl poate face în lipsa unei artilerii și unei aviații care să îi permită un avantaj tactic. În ceea ce privește regiunea Donetsk, se vede foarte clar că Rusia merge pe două direcții. Este direcția de a ocupa toată regiunea și de a se îndrepta ușor, ușor spre Nicolaev. Iar în momentul în care Nicolaevul va deveni câmp de luptă, următorul pas este Odessa. Deci asta din punct de vedere militar. Din punct de vedere economic, deși nu-mi face plăcere, trebuie să-i dau un pic dreptate președintelui Putin. Președintele Putin, numai că nu o spune așa cu subiect și predicat, aruncați vina pe mine care totuși vă furnizez gaze și petrol. Practic nu s-au diminuat foarte mult aceste cantități pe care Europa Vestică le primește de la Federația Rusă. Până la urmă, liderii europeni și-au și dat seama că nu se pot decupla bătând din palme de la gazul și petrolul rus. Însă a intervenit un indicator economic, ca să folosesc și eu un termen la modă, și anume creșterea aberantă a cheltuielilor de înarmare. Toate țările din Uniunea Europeană și-au mărit bugetele pentru apărare. Fie că au cedat armament Ucrainei și acest armament trebuie înlocuit, fie că au lansat comenzi de armament, în principal către industria de apărare americană. Deci cei care beneficiază cel mai mult din punct de vedere financiar de acest război sunt americanii. Americanii care și-au obligat toți partenerii din NATO să-și crească cheltuielile de apărare. Domnul Zmeran, în momentul în care o țară își crește cheltuielile pentru apărare, și aici dau exemplu României, de la 2% din produsul intern brut, suntem în momentul de față la 2,5%. Acești bani ies din circuitul civil. Acești bani se duc într-un circuit închis, pentru că circuitul militar nu este un circuit care produce plus valoare. Este un circuit în care înmormântăm niște sume colosale
în tehnică militară care se depreciază ca eficacitate pe zi ce trece, mai ales că noi mai cumpărăm și tehnică militară second hand, și atunci acești bani, nemai regăsindu-se în circuitul civil, apar problemele, apare inflația. De ce apare inflația? Pentru că avem o cerere mai mare decât oferta pe piață. Unde avem? La produse de alimentație, la hidrocarburi și, dacă vreți, și la toate componentele electrocasnice. Practic, populația, dintr-o bunăstare oarecare pe care am avut-o înainte de pandemie și în timpul pandemiei, s-a trezit în momentul de față că rezervele financiare pe care le-a avut nu le mai poate folosi cu aceeași eficacitate. Pentru că dacă te duceai, să zic, anul trecut la pompă și cu 250 de lei făceai un plin, acum cu 250 de lei de-abia o jumătate de rezervor, dacă mai umpli. Deși tu ai aceeași activitate profesională, aceeași activitate privată ca acum un an de zile. Însă costurile s-au dublat. De ce s-au dublat? Pentru că a dispărut această masă monetară care s-a deplasat spre sectorul militar. Asta e unul dintre motive. Probabil că sunt mai multe aici și faptul că America a tipărit foarte mulți dolari în timpul pandemiei, etc. Și tipărește în continuare. Atenție că mai a câștigat cineva pe lângă America. Au câștigat cei din industria farmaceutică, domnul Stămâna. Da, sigur. Uitați-vă la exemplul României, care are milioane de doze de vaccin, cum să zic eu, amanetate, pe care va trebui să le plătim și pe care nu avem cum să le mai folosim, pentru că s-a terminat cu vaccinarea împotriva SARS-CoV-2. Deși acest flagel încă există în România. Încă se îmbolnăvesc oameni de COVID. Eu aș vrea să nu avansăm până nu vă adresez eu câteva întrebări ca să lămurim toate sensurile vis-a-vis de temele pe care le-ați abordat. Să ne întoarcem un pic la situația militară. În curând, înțeleg că sugerați că se va stabiliza cumva, adică se încheie. Da. Și se trece la un război de uzură sau ceva de genul ăsta. Da. Bun. În această situație, noi cum înțelegem mesajele oamenilor importanți din Europa, inclusiv mesajul șefului statului nostru, care transmis de la Kiev, cum că noi sprijinim victoria Ucrainei împotriva Federației Ruse. Ce e asta? Este ce anume? Cine are nevoie de asemenea cuvinte fără acoperire? Contributorii la bugetele consolidate ale statelor din Uniunea Europeană, domnul Zmaramă. Dumneavoastră, eu, telespectatorii televiziunii Curier TV Pitești, nemții, francezii care se duc și achită taxele și impozitele, care s-au mărit, da? Și care nu înțeleg de ce țările lor trebuie să se amestece într-un conflict care inițial s-a spus că va fi un conflict de o săptămână, maxim două, pentru că Federația Rusă nu poate fi oprită. Ulterior, Federația Rusă a fost oprită, a fost temporizat avansul tactic al trupelor ruse, iar acum aceste ajutoare militare, financiare, de hrană, de îmbrăcăminte pe care Uniunea Europeană le acordă Ucrainei, practic sunt niște investiții care nu se știe când se vor întoarce. Troica care ieri a debarcat la Kiev, reprezentată de președintele Emmanuel Macron, de cancelarul german Olaf Scholz și de primul ministru italian Draghi, a venit să o discute cinstit, negustorește cu președintele ucrainian Zelensky, în sensul că Ucraina e momentul să înceapă să-și plătească facturile. Facturile, ca să le plătească Ucraina, are moneda necesară vesticilor, și anume cereale, iar invitarea președintelui român la discuțiile troicii cu Zelensky este invitarea arendașului care va face munca boierilor. Adică grânele din Ucraina vor tranzita spre porturile dunărene, de aici pe șlepuri vor pleca pe canalul Dunăre-Marea Neagră până la Viena, de la Viena vor fi distribuite în Occident,
Iar în Marea Neagră, transportul se va face sub protecția flotei turce. Pentru că Turcia, domnul Smeuranu, a devenit un jucător regional, ceea ce visa președintele Iohannis pentru România, a făcut președintele Erdogan pentru Turcia. Uitați-vă. Are alte avantaje geostrategice. De acord. Și o altă dimensiune din punctul de vedere al acțiunii. La noi doar se vorbește, turcii vorbesc și au și făcut. Practic, se deschide un culoar prin Marea Neagră, garantat de navele de luptă turcești, împotriva navelor de luptă rusești, prin care vapoarele încărcate cu grâne, care reprezintă plata Ucrainei pentru ajutoarele militare primite de la Occident, vor tranzita Marea Neagră, strâmtorile Bosfor și Dardanele vor ieși în Mediterana și din Mediterana se vor împărți spre Uniunea Europeană și, bineînțeles, și spre America. Să nu credeți că America nu-și va lua partea din această plată pe care Ucraina o va face. Mai mult decât atât. Da, vă întrerup un pic, că eu vreau ca mesajele... Știu cum, Dumnezeu, eu cred că, să știți că în câțiva ani trebuie și presa, și comentatorii, și oamenii politici, dar mai ales presa, trebuie să ne schimbăm un pic limbajul, pentru că să avem un discurs și mai concret. Cât mai concret. Deci ce se întâmplă? Dumneavoastră vreți să spuneți că la ora asta țăranul de pe câmp din Ucraina, cel care a semănat grâu și l-a cules și acum îl duce la export, mă rog, el va primi un preț pe grâul său, dar Ucraina cu acest grâu își va plăti armamentul. Corect. Bun. Și de unde va mai avea bani să-și plătească pensiile, spitalele, școlile și tot ce mai presupune o viață, poliție, jandarmerie, etc. Ce se va întâmpla cu acest stat dacă el continuă să plătească arme? Să nu uităm, domnul Smeuranu, că datoria externă a Ucrainei nu mai este în mâna guvernului de la Kiev, ci în mâna unei familii de bancheri, familia Rothschild. Da. Ucraina, în momentul de față, practic, supraviețuiește pentru că există un interes să se vândă armament și să se răscumpere contravaloarea acestui armament cu grâu, cu porumb, necesar diminuării creșterii prețurilor la alimente în Uniunea Europeană și în Statele Unite ale Americii. Această inflație, această spirală inflaționistă la prețurile de la alimente a fost generată, într-adevăr, de acest conflict militar, pentru că a blocat exporturile a două state foarte bine situate pe piața exporturilor de cereale. Pe de o parte Ucraina, pe de altă parte Federația Rusă. Impunând niște restricții la exporturile rusești de cereale, Occidentul s-a văzut lipsit de de o rezervă pe care ar fi trebuit să și o asigure. Ucraina neputând exporta, Rusia nemai putând fi acceptată la export, Occidentul s-a văzut nevoit să caute. România nu are posibilitatea să devină grânarul Europei, așa cum visăm noi și cum se scria pe timpuri că am fost grânarul Europei. N-am fost niciodată noi grânarul Europei, să fie clar. Noi am fost apendicele Europei care a oferit un surplus de grâne atunci când Europa a avut nevoie. Nici pe departe nu am fost noi grânarul Europei. Iar în momentul de față, liderii europeni și liderii din Statele Unite ale Americii și-au dat seama că și-au fragilizat pozițiile față de proprii susținători, față de propriile popoare, prin această lipsă de viziune. Bun, nu putem lua grâu din Ucraina, nu putem accepta grâul rusesc, dar de unde aducem? Cine mai este un mare producător de cereale? Pentru că nu poți să alergi așa după cereale până 10-15 state, pentru că le crești prețul de cost. Ai nevoie de un producător care să-ți dea în gro o cantitate mare, care să-ți permită ție, stat occidental, cu un nivel ridicat de trai, să nu induci populației ideea unor lipsuri alimentare, pentru că în secunda 2 vestele galbene din Franța vor ieși la demonstrații, în Italia se separă nordul de sud, în Spania se separă Catalunia de Madrid.
Deci mișcările secesioniste de-abia așteaptă să fie alimentate de aceste lipsuri probabile pe care populația occidentală le-ar putea vedea dacă nu se rezolvă problema găsirii unor debușeuri pentru piața de cereale. În acest moment, dacă vreți, imediat, problema cerealelor devine mai importantă decât problema hidrocarburilor. Pentru că problema hidrocarburilor este în curs de rezolvare și am să vă explic imediat cum. Păi explicați-le acum că... Statele Unite ale Americii au făcut o mișcare inteligentă. Au normalizat relațiile cu guvernul de la Caracas, deci guvernul din Venezuela. Pentru cine nu cunoaște, Venezuela deține cele mai mari rezerve de hidrocarburi din lume, de petrol vreau să spun. Deci, americanii au renunțat să-l mai dea jos pe președintele Maduro și au permis Venezuelei să înceapă exportul de produse petroliere, fie că e țiței brut, fie că e țiței rafinat. Mai mult decât atât, cred că relațiile cu Iranul, în mod surprinzător, o să vedeți, vor suferi o ameliorare. Adică americanii vor ridica piciorul de pe pedala sancțiunilor impuse Iranului, în același timp cu renunțarea Iranului treptat la programul de înarmare nucleară, și Iranul va primi voie să inunde piața de hidrocarburi cu petrolul lui. Și în momentul acela, cererea de hidrocarburi nu va mai exista, adică nu va mai crea spirala inflaționistă. Deci de asta vă spun că din punct de vedere al hidrocarburilor lucrurile încep să se rezolve. În ceea ce privește cerealele, aici problema este complicată pentru că câmpul de recoltare al cerealelor este afectat de acest război din Ucraina. Rusia, când a declanșat atacul în 24 februarie, inițial toți am crezut că e nebun Putin. Dar să știți că Putin, indiferent ce se spune, a avut o viziune foarte clară asupra urmărilor conflictului. Nu asupra desfășurării conflictului. Că e clar că în ceea ce privește desfășurarea conflictului, serviciile secrete ruse au cam greșit. Însă la urmări rușii au fost clar ce se va întâmpla. Că va apărea această spirală inflaționistă pe produse alimentare, care este mult, mult mai periculoasă pentru orice guvern decât spirala inflaționistă apărută pe costurile la energie. Bun. Știți de ce s-a răsculat poporul francez în 1789 împotriva monarhiei? Pentru că murea de foame. Principala lozincă a revoluționarilor francezi care au atacat Bastilia a fost murim de foame. Din această cauză s-a prăbușit întreg sistemul feudal francez. Să-i ferească Sfântul pe anumiți guvernanți ca populația să devină înfometată. Pentru că decât să mor de foame în casă, mai bine poți să mor de un glonț pe stradă. Dar nu te mai oprește nimeni atunci din elanul revoluționar. Credeți că se va ajunge la asemenea situații limită? Eu nu cred. După vizita de aseară și după figura pe care președintele Zelensky a afișat-o după discuțiile cu președintele Macron, cancelarul Schulz și cu primul ministru Draghi, mi-am dat seama că Ucraina este condamnată, așa cum v-am spus, de foarte mult timp. Își va pierde teritoriile. Acum cred că se discută dacă pierd și Odessa și rușii ajung la gurile Dunării sau se găsește o formulă cu Federația Rusă astfel încât să-și păstreze ucrainenii Odessa, dar să cedeze, probabil vor ceda ceva pe graniță cu Belarusul, astfel încât rușii să aibă un câmp de atac mai aproape de Kiev. Și am să vă spun că mai este un actor foarte important care a dat de știre că se va termina războiul cât de curând. Papa Francisc, în mesa de duminică asta care a trecut, în care a făcut un apel să se oprească acum războiul. Deci până acum Papa Francisc făcea un apel să se oprească războiul. Acum, dacă luați mesa, a spus să se oprească acum războiul. Ori când capul Bisericii Catolice spune acest lucru, pentru cei care sunt avizați și știu puterea de influență pe care Biserica Catolică o are la guvernele cu populații predominant catolice, îți dai seama că războiul nu mai durează și că deja se conturează un armistițiu și ulterior niște tratate care vor schimba configurația Ucrainei. Rămâne de văzut să vedem cum. Și dumneavoastră presupuneți că astăzi, seara, nu știu când iese domnul Zelensky, că înțeleg că vorbește zilnic
de mesaje zilnice, nu va mai cere arme și nu va mai spune că trebuie să obțină victoria sau, mă rog, va merge în continuare pe același slogan? Vreau să vă spun că în ultimile 72 de ore, 4 depozite pline cu tancuri și mașini blindate date de aliații occidentali Ucraina au fost distruse de rachetele tactice rusești. Mai mult, ieri pe un site pe care îl vizionez zilnic a apărut o informație că mii de rachete americane antitank Javelin sunt inutilizabile de către ucrainieni pentru că le lipsesc niște chipuri. Chipuri pe care, în mod ciudat, americanii nu le-au livrat odată cu rachetele. Adică după primele loturi pe care ucrainienii le-au folosit cu succes, după aia acum nu pot să mai folosesc. Îmi dați și mie site-ul ăla pe care vă uitați dumneavoastră? Da, pot să-l spun acum pe... Puteți să-l spuneți, da, să Defense România. Defense România. Acolo a apărut această știre cu imposibilitatea folosirii rachetelor pentru că nu există mentenanță pentru ele și stau în depozite și ucrainienii le pot folosi. Păi și au voie oamenii să spună adevărul ăsta tâmpit? Păi dacă vin rușii peste ei și ei n-au cu ce să se apere, au dat-o. Ce să... Știți cum e. N-a spus că și președintele Biden l-a acuzat pe Zelenski că nu l-a crezut că o să atace rușii. Relațiile între Biden și Zelenski s-au mai tensionat, să știți. Pentru că America când te ajută punctual. Și dacă nu iese punctajul la sfârșit, America, dacă îmi permiteți formularea, te troznește. Și când președintele Americii, adică primul om în stat, vine și te trage de urechi și spune eu te-am avertizat că te vor ataca rușii, tu nu ai crezut, atunci să știți că formula înțelegerii diplomatice a fost depășită cu mult și acum a venit momentul tragerii de urechi. De-aia vă spun că Ucraina vine ușor la ceea ce vă spuneam dinainte de război. Mie mi s-a părut, eu am altă lectură, cu toate că nu m-a crezut nimeni, nu o să mă credeți nici dumneavoastră. Lectura mea este aceasta, că din contră Joe Biden a încercat să îi dea o mână de ajutor lui Volodymyr Zelensky, creându-i imaginea unui om care a fost luat prin surprindere, care a crezut în umanitatea lui Putin până la capăt, care n-a crezut în această enormitate să ataci o țară, mă rog, independentă și suverană, cum este Ucraina și mai departe. Și mie mi s-a părut că Joe Biden vrea să îi dea o mână de ajutor. Așa cum mi se pare, și cred că aici nu mă veți contrazice, că mergând la Kiev, doamna Ursula von der Leyen, și spunând că va sprijini aderarea Ucrainei, mă rog, candidatura la aderarea Ucrainei la Uniunea Europeană, iar acum venind semnale clare că se vorbește despre aprobarea acestei candidaturi, de asemenea vrea să-i dea un sprijin moral, că eu nu cred că într-un viitor previzibil Ucraina ar putea să devină țară membră a Uniunii Europene dacă nu cumva cineva vrea să considerăm că principiile de corectitudine politică, de stat de drept, de drepturi ale omului în Uniunea Europeană sunt doar lozici. Așa citesc eu și acum, nu știu, vă rog, chiar vă rog. O să vă rog să-mi permite să împărțim în două, problema americană și problema Uniunii Europene. Președintele Biden este confruntat cu o anchetă desfășurată de justiția americană pe livrările de arme făcute anterior desfășurării operațiunilor militare din 24 februarie prin intermediul firmei fiului domniei sale. El are nevoie de o legitimizare a acestor livrări de armament pe care Congresul American la acel moment nu-și dăduse acordul să fie livrat Ucrainei. Este vorba de aceste rachete antitank extrem de performante. Și spunând, eu te-am avertizat, tu nu ai crezut, el vrea să-l acopere pe fiul său în fața anchetei pe care o face justiția americană, în sensul că America care apără democrația, America care apără statalitatea, care apără suveranitatea, da? De la președintele Wilson încoace, că el este cel care a băgat acest concept,
a încercat să ajute Ucraina. Din păcate a avut Ucraina un președinte, Volodymyr Zelensky, care era mai necredincios decât Toma din Biblie. Și atunci s-a văzut ce s-a întâmplat, dar noi am încercat să prevenim. Cum am încercat? Livrându-i aceste arme, într-adevăr fără acordul Congresului, dar uite că dacă nu le livram, acum Kievul era pierdut și Rusia era extrem de puternică. Asta este, cum să vă spun, explicația pe care o dau eu la ce a spus președintele Biden. În ceea ce privește candidatura, atenție. Asta înseamnă că aveți informația că armele au fost livrate prin intermediul lui Hunter Biden. Eu știam că s-a ocupat cu altceva, tot cu hidrocarburi. Nu. Și cu arme. S-a ocupat în Polonia. Din Polonia. De ce credeți că în relația Polonia-SUA, România-SUA, polonezii întotdeauna sunt tratați mai bine decât noi? De ce? Pentru că Polonia a achiesat la niște chestiuni și din acestea subterane pe care le-au făcut liderii americani, spre deosebire de România. Noi nu că n-am fi vrut să achiesăm, noi n-am fost siguri, clasa politică fiind coruptă, n-au putut americanii să fie siguri pe ai noștri. Spre deosebire de polonezi. Uitați-vă că în Polonia, dacă luați așa, clasa politică este un monolit, că se ceartă între ei, dar pentru interesul Poloniei au achiesat toți. Păi la noi, dacă vorbim de interesul României, avem 5 interpretări. Ale PSD-ului, al PNL-ului, al USR-ului, al AUR și al UDMR-ului. 5 interpretări despre interesul național. Ale serviciilor și ale președintelui Klaus Iohannis. Da. Haideți să venim la doamna președinta Comisiei Europene. Păi, Ucrainei... Mai stați o secundă. Deci, cum? Stați un pic. Președintele Joe Biden gestionează conflictul din Ucraina chiar prin prisma sau din unghiul strict personal de vedere al lui și al familiei lui, că asta vreți să spuneți. Și de asta zic să nu lăsăm lucrurile chiar el așa. are peste 2 ani alegeri. A afirmat că vrea să fie reales, să candideze. Partidul Democrat este în plină campanie electorală pentru a păstra influența asupra Camerei Reprezentanților și a Senatului. Sunt alegeri acum în vară la americani. Ori dacă justiția americană dovedește că s-au livrat arme fără aprobarea Congresului, chiar dacă s-au făcut într-un scop de a preveni agresiunea rusă, atunci Joe Biden, ca individ, este terminat la cariera politică prin intermediul fiului, iar Partidul Democrat va suferi o pierdere importantă. Republicanii, dacă pun mâna pe Camera Reprezentanților și pe Senat, în secunda 2 vor avea peste 2 ani președinte la Casa Albă. Da. Atenție că n-aș vrea să judecați că America are aceeași unități de măsură ca noi. La americani unitățile de măsură sunt cu totul altele. La ei astăzi s-a încheiat campania electorală, ai fost confirmat președinte, ai intrat în campania electorală pentru alegerile de peste 4 ani. La noi stai bine mersi până cu un an înainte de alegeri, când începi să te agiți. Până atunci trebuie să stai. Dar nu, vă rog să nu mergem înainte, până iar nu mai lămurim un lucru. Și dacă se ajunge la acest război de uzură despre care vorbiți, dacă nu va fi ascultat mesajul Papei să se facă pace acum. Mi-a plăcut foarte mult. Să știți că de 2 oameni în această situație și cu privire la acest conflict îmi place din ce în ce mai mult. De Emmanuel Macron și de Papă. Corect. Mi se par oameni rezonabili și un pic cumva fără frică, pentru că, sigur, Emmanuel Macron tocmai a câștigat alegerile și de asta și-a permis, dar și înainte de alegeri părea mai înțelept decât alții. Bun, și ce se va întâmpla? Se vor așeza la masa negocierilor? Vor fi de acord americanii să oprească conflictul? Vor fi de acord producătorii de arme să nu mai aibă mușteriu în Ucraina și eventual câmp de testare? Că mie mi se pare, eu chiar mă gândeam, dom'le, americanii sunt niște oameni foarte inteligenți. Am ciudatul sentiment
că tot poporul ucrainean sau măcar armata ucrainiană este în solda americanilor. Adică e ca și cum ar fi niște mercenari care luptă pentru Statele Unite. Doamne, noi luptăm pentru Statele Unite sub pretextul că vrem să apărăm un teritoriu în care rușii sunt 80% demografic. Să știți că complexele industrialo-militare, atât american cât și rus, pregătesc un nou teatru de război. Pentru că ăsta din Ucraina trebuie să se închidă. Pentru că vizita celor 3 lideri importanți ai Uniunii Europene asta spune. Trebuie închis. Nu-l închideți acum, noi europenii ne luăm mâna de pe Ucraina. America singură nu poate să susțină, nu că n-ar putea militar, dar nu dă bine la imaginea mondială ca America să fie în spatele armatei ucrainiene. Atunci chiar ce spuneți dumneavoastră acum că armata ucraineană ar deveni de fapt armata auxiliară americanilor, s-ar cum să vă spun eu, s-ar adeveri. Dar se pregătește un nou teatru de conflict extrem de aproape, în regiunea Kosovo. În regiunea Kosovo. Nu știu dacă ați văzut, înainte să ajungă la Kiev, cancelarul german Otto Schulz a făcut o vizită în Kosovo, la Priștina, și le-a promis sprijin kosovarilor pentru stabilirea termenului de țară candidată pentru Kosovo la Uniunea Europeană. Exact ce îi se promite și Ucrainei. Țară candidată. Că intri în Uniunea Europeană sau nu intri, nu se știe, dar tu ești țară candidată. Păi cum să facă domnul Schulz o asemenea gafă impardonabilă diplomatică când din cele 27 de țări ale Uniunii Europene, 5, printre care și România, nu recunosc existența acestui stat. Dar se retrag trupele americane din Kosovo. Serbia s-a înarmat masiv de la ruși. 4 miliarde de euro sunt livrările de armament de anul trecut până în anul acesta, când facem emisiunea împreună. 4 miliarde de euro. Este vorba de aviație, este vorba de arme antiaeriene și de tehnică blindată pe care rușii au livrat-o Serbiei. De ce se înarmează Serbia atât de puternic? Decât dacă nu se pregătește de un eventual conflict să reia prin forță Kosovo, pentru că tot prin forță Kosovo a fost desprins de Serbia. Iar dacă americanii și occidentalii pregătesc un nou teatru de război în Kosovo, ar trebui să ne temem mai mult decât de conflictul care este în momentul de față în Ucraina. De ce? Explicați un pic. Păi am avea de-a face cu s-ar spune că este o agresiune a Serbiei împotriva Kosovo, nu? E un stat care nu este recunoscut în integralitate de lume. Deci atâta timp cât nici în Europa Kosovo nu este recunoscut ca stat independent de sine stătător, atunci cum poți să spui că este o agresiune a unui stat împotriva altui stat? Atenție la normele de drept internațional. Sârbii nu sunt proști. Ei joacă pe mai multe fronturi. Atâta timp cât Kosovo nu e recunoscut în integralitate de toate țările, ei pot să vină să spună este o provincie a Serbiei, ei s-au declarat stat, dar uite că nu sunt recunoscuți în integralitatea lor. Și atunci noi nu facem altceva decât să ne protejăm minoritatea sârbă, care este asuprită de majoritarii albanezi. Albanezi care sunt musulmani. Și atenție, ce țară europeană are cele mai mari investiții în Albania? Germania. Ce țară vine acum și promite Kosovo că va fi țară candidată la admiterea în Uniunea Europeană? Germania. Și atunci avem o problemă de mutare a conflictului din regiunea ucraineană în spațiul fostei Iugoslavii. Și acolo, credeți-mă, lucrurile nu s-au liniștit după ce s-au terminat războaiele în anii 90. Și am avea poate chiar concomitent două focare de război? Nu ne putem permite ca lume două focare, pentru că se pregătește al treilea, care și dacă izbucnește, cel mai grav. La Marea Chinei de Sud. Deci nu e posibil, acum o săptămână, aproape 70 de avioane chineze au intrat concomitent în spațiul aerian al Taiwanului. Taiwanul și-a ridicat întreaga aviație de interceptare. Peste 100 de avioane taiwaneze au fost în aer. Cu cele 70 ale chinezilor, plus că pe cele 2 portavioane americane care sunt acolo, s-a dat alarma de luptă. La un moment dat puteau să ajungă în jur de 300 de avioane până aer.
să se urmărească unii pe ceilalți. Vă dați seama, dacă unui pilot îi cedează nervii, acolo începe războiul. Plus că retorica guvernanților de la Beijing este din ce în ce mai îngrijorătoare. Vom prelua Taiwanul indiferent de pierderi. Păi când îți spune chestiunea asta ministrul de externe chinez, te ia așa cu friguri. Pentru că chinezii pot să ridice la arme 600 de milioane de oameni. Atâta e rezerva lor de luptă. Cine poate să pună chinezi lângă chinezi și tot trec pe Marea Chinei de Sud? Sincer vă spun, domnul Zboranu, adică lumea se îndreaptă spre o spirală războinică, să sperăm că nu va degenera, dar această spirală războinică ne privează de niște fonduri pe care noi puteam să le dirigem înspre sănătate, înspre învățământ, înspre îmbunătățirea condițiilor de viață pe tot mapamondul. Și noi ce facem? Le extragem din viața civilă și le băgăm în complexele militaro-industriale. Așa fie vorba între noi, domnul Bușu, și în afara emisiunii, dacă vreți, facem o paranteză. Rămânem în emisiune, dar vorbim în afară. Și băieții ăștia ce fac cu atâția bani? Ăștia care tot fabrică arme și rușii le distrug sau nu le dau chipurile, mă rog. Domnul Snoranu, probabil că dacă ori dumneavoastră, ori eu am fi în acest cerc restrâns al celor care conduc complexele militaro-industriale, am avea un răspuns. Dar mie mi se pare că e așa un cerc impenetrabil. America, ca să vedeți, pentru susținerea efortului de război a normalizat relațiile cu guvernul Cubei. Toată lumea se întreabă, da, domnule, dar de ce America normalizează relațiile? Pentru că Cuba are cele mai mari rezerve de nichel din lume. Și nichelul este un material, este un metal folosit cu preponderență în industria militară pentru obuzele de artilerie. Deci, ca să vedeți, Venezuela, Cuba, până acum câteva luni erau satana pe pământ pentru americani. Acum sunt prietenii noștri, ăia ne dau petrol, ăștia ne dau nichel. La fel, uitați-vă Putin. Putin și-a adus toți susținătorii din lume, dar acele țări sunt furnizoare pentru complexul militaro-industrial rusesc de materii necesare creierii armelor cu care Federația Rusă luptă în Ucraina, poate sârbii vor lupta în Kosovo, poate chinezii vor lupta împotriva taiwanezilor. Înțelegeți? Da. Păi, da, înțeleg, cred că înțelege multă lume cum stau lucrurile, nu toată lumea. Că mai văd, deci mai văd oameni romantici cărora le place foarte mult de domnul Zelenski și spun că domnul Zelenski și așa mai departe. Și reduc discuția la domnul Zelenski și la nenorocitul ăla de Putin, care e nebun, sau am înțeles că nici nu mai e el, că e o soție a lui, că el acum e în comă, e la aparate, da. Urmează să moară și să rezolvă lucrurile. Haideți să tranșăm și chestiunea asta. De când a început conflictul din Ucraina, s-a spus că Putin va fi doborât de apropiații lui, de oligarhi care... Hai să fim serioși, domnul Zboranu. Dacă luăm întreaga istorie a Federației Ruse, pe timpul țarilor, pe timpul președinților Uniunii Sovietice, niciun lider nu a fost doborât decât dacă a murit el de moartea naturală și l-au doborât cu o oră înainte să se declare oficial decesul. Hai să fim serioși. Nu există în istoria Rusiei așa ceva. Un lider autoritar cum este Putin se bazează pe structuri informative extrem de bine puse la punct. Se bazează pe forțe militare pe care le poate mobiliza oricând ăia și împușcă și proprii părinți dacă primesc ordini. Deci nu se pune problema ca Putin să fie doborât. Asta una. Doi, Putin își finanțează războiul cu bani de la Uniunea Europeană, dacă vreți, de la India și de la China. Deci este inadmisibil să spui că se prăbușește într-o săptămână Rusia, când rubla rusă are cel mai puternic curs care l-a avut până de când e ea ca monedă în schimburile cu occidentalii. Păi ce să-i cer Rusiei? Cum adică să se oprească Rusia? Rusia are bani, are rezerve umane, are complex militar-industrial. E acum, după ce se va termina războiul în Ucraina, să vedeți export de armament de la ruși. Pentru că ei cu americanii stăpânesc piețele de desfacere ale armamentului. Și acum este armament testat în condiții de luptă și vor vinde la greu.
Cine va plăti nota de plată? Noi, popoarele astea mici, care ni se spune, dom'le, trebuie să ne înarmăm, că uite, vine rusul peste noi. Mâine, poimine vine albanezul peste noi și atunci trebuie să facem eforturi să ne înarmăm. Păi, pe bune? Și o să stăm cu o grămadă de armament nefolosit. Pentru că Putin, sigur că da, după ce o să cucerească Ucraina, o să cucerească Moldova, țările Baltice, Polonia, după care, sigur, urmăm noi, Ungaria ocolește. Se duc la Berlin. Direct și după aia la Paris, unde au mai fost. Da, dar pe timpul Comunei din Paris, așa este. Apropo, cum suportați propaganda asta ordinară, mizerabilă așa? Cum? Vă deranjează? Nu vă deranjează ca cetățean zâmbiți? Ne cunoaștem de mult, domnul Zmeuranu, și la început am zâmbit. Acum, sincer să fiu, mă agasează. Deci când aud prieteni cunoscuți care vin să spună, uite, domne, a murit Putin, îl țin pe aparate, sau este o sosie, sau mâine îl termine FSB, îți spun, băi, frații mei, înainte să ascultați ce spun anumiți oameni care își dau talente de analiști, puneți mâna pe istorie și citiți istoria Rusiei. Și când o să găsiți un lider rus răsturnat prin forță de propriile lui servicii secrete, atunci și eu să cred că Putin mai are 2 zile și le răstoarnă FSB-ul de la putere. Hai să fim serioși. Și le-am mai spus un lucru tuturor. Pe ruși nu îi impresionează câte pierderi au. O să moară 1 milion de soldați ruși în Ucraina. Important este că după ce se va trage linie, Rusia va avea exact ce și-a dorit. La ei pierderile umane nu există. Nu interesează dacă le mor 1 milion de soldați sau 10.000. Nu e ca la americani. La americani, dacă ți-au murit câteva mii de soldați, ai pierdut puterea în America. La ruși nu există. La ruși nu mișcă nimeni. A murit pentru slava Rusiei. Și așa se întâmplă. Deci nu există. Această propagandă deșanțată nu folosește nimănui. Pentru că pe ruși nu interesează pierderile. Ce să vă... Dar noi din păcate... Vreau să vă spun că avem și noi colateral o pierdere foarte mare. Insula Șerpilor rămasă sub stăpânirea rusă este un pericol pentru România. Tehnica de interceptare și tehnica cibernetică care se aduce pe insula Șerpilor ne va crea mari probleme nouă. Pentru că ne va influența transmisiile radio, transmisiile aeriene, pot să acționeze asupra tuturor navelor, să bruieze transmisiile navelor care tranzitează Marea Neagră. Deci o să fie mari probleme pentru că rușii stăpânesc și probabil că vor rămâne pe veci acolo. Nu cred că îi scoată cineva de pe insula Șerpilor. Când se va ajunge din nou la masa negocierilor? Când credeți? Păi, eu mă aștept așa undeva la sfârșitul lunii iulie să se tragă linie. Și știți cum va fi? Există un precedent. Va fi un armistițiu ca între cele două Corei. Nu se va semna un tratat de pace. Între Coreea de Sud și Coreea de Nord este armistițiu din 1953. Deci, armistițiu ce înseamnă? O încetare temporară a ostilităților. Din 1953 este armistițiu. Ucraina ar putea obține o întoarcere la situația tratatelor de la Minsk? Niciodată. Și pe care de data asta să le respecte, eu știu, cu foarte multă strictețe și cu garanții de toate părțile? Niciodată. Nu? Nu. Și știți de ce? Nu întâmplător Putin a atacat acum. M-am stat să mă gândesc de ce a atacat acum în 2022. Și răspunsul este următorul. Germania are un lider care nu e de talia doamnei Angela Merkel, orice ar face cancelarul Schulz. Deci Germania deja este eclipsată de Franța. Președintele Macron, care este rezultatul birocraților de la Bruxelles, este pentru negocieri cu Rusia și când ești pentru negocieri cu Rusia te pregătești și să cedezi ceva să le convină rușilor, astfel încât și ei să-ți accepte din propunerile tale. Ce ar putea rușii să vrea? Să ia partea asta de Ucraina care și-o doresc. Și atunci președintele Macron va fi favorabil. Ați văzut că el este și cel care a lansat sloganul să nu umilim Rusia. Da? Americanii sunt la jumătate de mandat. Dacă republicanii vor câștiga majoritatea în Camera Reprezentanților și în Senat,
sprijinul Americii pentru Ucraina e egal cu 0. Republicanii nu vor băga bani în ucrainieni. Pentru că așa a stabilit președintele Trump și dacă Trump rămânea la putere, noi nu aveam război în Ucraina în momentul de față. Ucraina se separa economic. Iar ultima chestiune și cea care, vine în sprijinul a tot ce am spus eu, poziția Chinei. China nu a profitat să-și întărească puterea în disputa cu Taiwan. Liderii chinezi, în afară de retorică războinică, acum au mai accentuat, nu au trecut la înarmare masivă. Ritmul de înarmare a Chinei nu s-a modificat, domnul Smogan. Și asta spune multă. Din această cauză Putin a atacat acum. Ce spune faptul că ritmul nu s-a intensificat, ritmul de înarmare al Chinei? Spune că chinezii nu sunt în momentul de față pregătiți pentru un conflict pe față cu America, mă refer la conflict militar, și încearcă să o rezolve economic. Ei m-am gândit de ce au blocat Shanghai-ul timp de 5 săptămâni. Deci o populație de 25 de milioane de locuitori a fost ținută în casă pentru 24.000 de cazuri de COVID. Râsul curcilor, pe românești. Dar erau mii de nave în rada portului și în afara radei portului Shanghai care așteptau fie să încarce, fie să descarce. Și chinezii le-au arătat tuturor, uite că din cauza COVID-ului nu mai producem și nici nu mai exportăm și să vedem ce faceți voi. Pică industria auto, pică industria calculatoarelor și voi sunteți în aer. Sunt de aceeași părere. Aceasta este o explicație rezonabilă a ceea ce s-a întâmplat la Shanghai. Corect. Așa și acum e Beijing-ul, în aceea situație. Deci, culmea, ca să nu vină niciun lider, mă refer lider european sau un lider american, să discute la Beijing. Nu putem să vă primim că suntem în carantină. Avem 10.000 de cazuri în Beijing la 30 de milioane de locuitori. Și nu vă putem primi, că asta este situația. Nu cred că e așa de popular Beijing-ul. Cred că are mai puțin locuitori, în sfârșit. Poate nu contează, important este că nu se primește niciun lider străin la Beijing. Da, așa este. Trăim, din păcate, cum zic chinezii, vremuri interesante și zic că nu e bine să trăiești vremuri interesante. E bine să trăiești vremuri banale. Vă mulțumesc mult pentru dialog. Vă doresc weekend plăcut și peste o vreme o să vă rog să revenim la discuția aceasta, să vedem în ce măsură se verifică pronosticul de noastră. Vă mulțumesc și eu și, bineînțeles, voi onora orice invitație. Bună seara!